Vlog de Among Us. Dacă vă place acest son, nu uitați să dați acolo un mare like și vom mai continua cu acest feluri de jocuri. Astăzi vreau să jucăm Among Us pentru că n-am făcut video cam deloc cu Among Us, doar în videoul acela care trebuia să aleg un joc cu ochii închiși. Am jucat un meci și da, doamne, să fiu azi impostorul. Aș vrea. Bă, dar ce mi-a furat ăsta culoare. Îmi dăm culoarea înapoi. Am nevoie de ea. Să fiu satană. Hai. Dăm culoare. Avem cine vor pune altceva pe cap. Uite balonul ăsta. Ok, hei. Sunt 3 impostori. Hai la task-uri. Deci avem un task aici. Avem chestia asta cu... Trebuie să mergem și la ăsta. Sper că nu este impostor. Dar oricum, mi se pare destul de suspect ăsta negru. Nu știu. Dead body. Au murit câți trei? Da, s-a murit. Dead body cu 9000. Cine? What? Ok. Nu știu, îl votez pe... Cred că votez pe... Nu știu, dau skip vot. Nu știu, dau skip vot, că nu știu cine e. Dead was coming world. O, bine că nu sunt roșu. Hai mă, că ne dai să votăm. Nu știu ce să votez. Eu îl votez pe hacker. Mă votez pe hacker. Nu știu. Hai mă. Hai Rebecca și... Haha. Ba nu. Hai Rebecca. Hacker. Bye bye. Sper că ești tu. Was exit. Aolo. Tot acei impostori rămân. Tot acei impostori rămân. Stai-mi behind la asta. M-a omorât. M-a omorât. Nu cred, hai că mă duc la toți cu ăsta. Să facem a pierdut. O, roșu, gata. Am. Să pot să mă văd și eu. Da, mă. Nu merge, nu merge. Eu mă văd. Scrieți-mi în comentarii dacă în acest video mă văd. A, gata. Și ce lagam. Deci am lagul ăsta. Cred că e din vina camerei că mă văd. Okay. A, ia uite ce bine se mișcă. Mai țin camera că se vede mai bine. Și n-am. Aolo, e alb, e alb. Bell body. L-a găsit pe albastru mort. Ce ai făcut albastru? Banana capa. Cine?
tare. Cine ar fi? Eu îl voi vota pe Lene. Nu știu. Pe Lene îl votez eu. Hai, Bob. Mamă, Lene, te-ai dus! Ia, deci dacă e impostor, o să am impostor. E, voi, da, impostor. Asta. N-ai ce să mai zici, mă, Lene. Te-am prins. Cum ți-am sac. Și cât a scos asta? O să mergem aici. Nu, e asta albul. Oricum, nu neapărat trebuie să faci task ca să te cred eu că îl faci. Oricum, eu tot nu te cred. Diamantul! Iată cum zboară! Uite la task-ul ăsta care mi l arată aici. Așa. Ce task-uri mai avem eu acolo unul. A. Dacă îl voi face pe unde mai multe task-uri pe nu știu. Gata, uite. Task complete. Și gata, nu mai. Da, mai căutăm mai task-uri. L-a găsit pe negru mort. Eu cred că e Hall of Fox. Am câte voturi. Sus aici. Și mi se mai strâng voturi. Haide. Hai, Bob. Pe Hall of Fox. Sper că nu mă votează pe mine, că eu nu sunt absolut. Eu absolut nu sunt. Bob. Bă, eu l-am văzut pe el pentru că mi se pare destul de suspect. Asta impostor, yeah, boy! A mai rămas unul și eu nu mă voi atinge de Green niciodată. Bine să... Bine și el să bage acum cum o să să mă cascuri. Nu puteam mă, la ăla. Mă duc la... 5, 1, 2, 9. La task-urile noastre înapoi. Bine, nu știu dacă am task acolo, dar mă duc. Voi vedeți că asta se... Ciudat. Mi-a închis ușul. Nu știu, am chiar că nu știu cine e. Deci pe el nu-l votez pentru că știu că nu e să-l votez pe el. Bă, nu sunt eu! Cine votează mă pe mine? Bă, așa. Deveni mine. Gata. Șase.
Deci nu știu, Elias nu a făcut... Elias știu că a făcut, dar nu știu de ce mă votează. Nu mă votează pe mine. Red! No! Nu, e Carolina. Carolina e. Mamă, bă. Nașpaliu. Ok, revenim după ce intrăm în alt meci. Gata, intrăm și noi în alt meci. Și nu mai vreau să-mi continui asta, că eu cred că de asta nu am votat ăștia ca un coarnele. Ca un balonaj. Hai, please, impostor, please. Fiți atenți, dacă nu știți un bug, uitați cum puteți faceți asta din prima. Nu. Nu, uitați, ama poate merge bugul. Nu, n-am reușit. Oameni buni, eu ies de pe acest game, nu știu ce. E destul de nașpa, nu știu. Voi vă cu altceva pe care nu chiar... Nu, și vreau negru să fiu vreun... da, stai că n-am apucat, dar nici nu am voie pentru care altul. Coimic un impostor. Și eu cred că știu deja cine e. Nu știu. Uitați, bug-ul. Dacă nu știți cum să-l faceți. Nice. Haide. Hai la task-ul de aici. Bă, nu furați task-ul. Ok, noi mă fac un task. Haide. Revenim imediat. Gata. Aici am zis că am task-ul 2. Test complete. Unde mai avem task-uri? Uite-l aici. Hai și la celălalt să mergem. Nu știu, mie nu-mi place să apăs butonul. E mai bine eu așa apăs butonul când știu cine e. Test complete. Mai avem câteva. Unde mai avem și noi task-uri? Să mai avem ceva în cap, stai să ne vezi pe el. Deci body l-a găsit pe ăla mort. Green. Bă, dacă să zice green, pe green.
Ok, green. Știe de toată lumea pe cine votează. It's not me. Excuse me. Dacă mă auzi că ești tu, pe tine te votez. Mă votează odată, nu mai stă și zi pe chat. Odată. Toată lumea mai ce să zice. Ăla schimb vot. Bă, nu-i schimb vot, trebuie să te votez pe tine. Was not impostor. Mamă, nu e impostor el. E grav. E grav, rău. Păi ce mai vrea mă ăștia de la noi? Atunci e Black. Na. Cine-i? Red? No! Bă, nu sunt eu! Bă! Mai blame so it's him or can. No! Mamă, nu că-i vorba. Nu, fraierilor, nu sunt eu. Ce să fac? Am murit. Bă, da, bă. Nu crede Jack! Ăsta care a apăsat mereu. Wait. Nu știu. Lemon Days. Hai să uit. Nu știu, eu cred că e ăsta Black. Negru. Dacă nu știți engleză. Vă zic pe română. Dar toată lumea ar ști cum se zice. Așa! Deci dacă nici nu e el, nici el nu e. Dă impostor atunci cine e, mă? Un impostor remaining. Bă, eram sigur că Jack, bă! Ok, oameni buni, vom mai juca un meci, dar nu pe această hartă, pe alta. ...2021. Cu 2021, că poate acolo și mai rău. Bine, acum acesta și vom încheia episodul. Voi vedeți? Vedeți că apare un verde? What is this? Tu apare aici? Tu apare aici? Hai, dă, Doamne, că sunt impostor. Am nicio rândă, niciun pic de impostor să fiu și eu. Avem task-uri bune. Să facem task-uri. Cred că eu cred că ales impostori. Nu știu de ce am impresia, dar Bad Body l-a găsit pe albastru mort. Where? Bă, nu știu cine și aș vrea să știu, ca să știu pe cine votez. Nu vă dau skip vot, nu știu. Skip. Hai, votați.
schimb vot că nu avem de ce. Haideți, mă. Haideți, nenilor, hai, votați odată. Că mă după voi 1000 de ani. Alpro. Și taie. Votați odată. Să scriu ceva. Hai să scriu. Ia. Și dam. Aolo. Stai când se scrie skip, că nu mai știu. Nu mai știu, lasă. Așa, să scriem și noi, să dăm și noi să schimb, văd că nu știm nimeni cine. Haide. Am rămas. Sunt. Așa. Uite, niciun. Că mă duc să mai fac și acolo. Intră puțin. Intră. Îți complică mă puțin. 7. Uite. Gata. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să acolo